Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună indiene cu frișcă, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru pandișpan vom avea nevoie de 150 de grame de făină, 150 de grame de zahăr, 4 ouă, o linguriță de esență de vanilie, 2 linguri de ulei și foarte puțină sare. Iar pentru glazură, frișcă și sirop vom avea nevoie de 250 de ml de apă, 700 de ml de frișcă neîndulcită naturală la Dorna, 200 de grame de ciocolată amăruie, 50 de grame de zahăr pudră, puțină coajă de portocală, o postaie de vanilie și 50 de grame de zahăr tos. Pentru început ne vom ocupa de sirop, așa că voi pune apa într-o cratiță, voi adăuga postaia de vanilie, zahărul și coaja de portocală și las totul să fiarbă până când zahărul se va dizolva și siropul va fierbe pentru cam 5 minute. Am folosit portocală netratată pe care am decojit-o fără partea albă. Siropul este gata, așa că îl voi lua de pe foc și îl voi lăsa să se răcească complet. Bineînțeles că voi scoate postaia de vanilie și coaja de portocală. În continuare ne vom ocupa de pandișpan, așa că voi pune ouăle în bolul unui mixer, voi adăuga zahărul, sarea și esența de vanilie. Voi mixa foarte bine ouăle și zahărul până când amestecul își va tripla volumul. Ouăle și-au triplat volumul, așa că putem încorpora manual făina și uleiul. Adăugăm făina puțin câte puțin și amestecăm ușor cu mișcări largi. Adăugăm și cele 2 linguri de ulei și continuăm să adăugăm făina și să încorporăm ușor până când vom termina pe toate. Compoziția este gata, așa că o voi pune într-un poș. Cu ajutorul poșului voi face discuri din compoziție, mi-am desenat câteva discuri, apoi am întors foaia pentru ca aluatul să nu intre în contact cu markerul. Voi da acum tava la cuptor în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 10 minute. Discurile de pandișpan sunt gata, așa că le voi lăsa deoparte și mă voi ocupa și de restul. După ce am copt toate discurile de pandișpan, ne putem ocupa de glazură, așa că voi măsura 200 de ml de frișcă neîndulcită la Dorna. O voi turna într-o cratiță, voi adăuga ciocolata și voi amesteca până când aceasta se va topi. Când ciocolata s-a topit, glazura este gata, așa că o voi lua de pe foc și o putem folosi. Pentru fiecare prăjitură vom avea nevoie de 2 discuri de pandișpan, așa că le voi însiropa pe toate, dar voi glazura doar jumătate. Dacă doriți, puteți lăsa prăjiturile și neînsiropate, însă în mod obișnuit ele se însiropează. Voi păstra restul de sirop și pentru celelalte discuri. Din toată rețeta am obținut 24 de discuri, adică 12 prăjiturele. Glazurez jumătate din ele, adică în cazul meu doar 3. Voi lăsa acum glazura să se întărească pentru aproximativ 30 de minute, iar între timp ne putem ocupa de frișcă. Dacă doriți, le puteți pune și în frigider pentru a se întări mai repede. Vom pune 500 de ml de frișcă neîndulcită naturală la Dorna foarte rece în bolul unui mixer. Această frișcă este disponibilă și în ambalaj de 500 de ml pe lângă cel de 1 litru. Adăugăm și zahărul pudră și batem frișca la viteză mare până când se va întări. Frișca este gata, cam așa va trebui să arate, fermă, aerată și foarte bine bătută. Peste discurile neglazurate voi pune frișca pe care am pus-o într-un poș. Iar deasupra voi pune peste frișcă câte un disc glazurat. Voi pune apoi indienele la frigider pentru cel puțin 2 ore înainte de a le servi. Indienele cu frișcă sunt gata, arată minunat,
au un strat suficient de frișcă, blaturi pufoase și glazură delicioasă. Sper din suflet să-l încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!